Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Sunt foarte entuziasmat pentru că în sfârșit a venit momentul să facem unboxing la Galaxy Note 10 Lite. Sau mai bine spus, promisiunea lui Samsung de a livra o experiență premium la ceva mai puțin bănuți. Evident, ceva mai puțin bănuți din perspectiva prețului lui Note 10, pentru că acest telefon se învârte undeva în jurul sumei de 2800 de lei la momentul acesta. Hai să vedem dacă Samsung a reușit să livreze această promisiune, despre ce este vorba. Abia aștept să vă arăt cum se comportă acest telefon și ce știe să facă. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Repede, hai să vedem și ce avem în cutie. Ambalajul arată exact ca și celelalte telefoane Samsung din ultima perioadă. Hai să-i dăm capacul deoparte. Ok. Aici avem cheița pentru SIM, o cutie cu ghid de pornire rapidă, warranty card, ghid regional de blocare, whatever. Așa, bun, telefonul este dat jos din folie pentru că l-am testat, dar ne vom uita asupra acestuia imediat. Aici avem o bucată de carton, o dăm și pe asta la o parte. Bun, super fast charging și dacă nu mă înșel este la 25 de W. Ia să verificăm noi. 5V 3A, 9V 2,77. Avem un încărcător cu mufă USB tip C. Aici avem rezervele pentru pix, pentru pen. Hai să vi le arăt și pe acestea. Nu ar fi mare diferență între acestea și celelalte pe care le-am mai văzut la Samsung. Toolul cu care se scoate vârful de pen și cele două penuri de rezervă. Le dăm pe acestea la o parte. Hai să vedem ce mai avem aici în cutie. Cablul de date tip CC, USB tip C, USB tip C, care este scurt. Da, este scurt. Abia ajunge de la podea până la birou. Și în final avem și o pereche de căști. Ei, măcar atât căști. Sigur nu sunt cele AKG. Evident că nu sunt cele AKG, sunt cele ieftine de la Samsung. Dar de data aceasta sunt negre. Hai să ne uităm repede și asupra telefonului. Bun, ce vă vine în minte prima oară când îl vedeți? Eu aș putea să vă spun și să vă dau așa un hint. Galaxy A71 sau Galaxy A51, pentru că se aseamănă foarte mult la design. Pe partea din dreapta, volum plus, volum minus, buton de power. Pe partea din stânga, sertarul. Hai bă, Samsung, pe bune? Sertar hibrid. Hai să ne uităm și pe partea din spate, unde aici am fost puțin dezamăgit. Avem plastic, nu sticlă, sigla de la Samsung, inscripțiile clasice, iar aici un pătrat urât cu 3 camere, despre care evident vom vorbi ceva mai încolo, și blițul. Foarte simplist acest spate, îmi place de mor această culoare. În partea de sus nu avem nimic în afară de o bandă GSM și microfonul secundar, iar la baza telefonului, surpriză, cine s-a întors? Jack s-a întors. Avem o mufă 3,5 jack audio, USB tip C pentru încărcare transfer date, grila difuzorului și da, difuzorului pentru că nu avem sunet stereo pe acest model, gaura pentru microfonul principal și surpriza surprizelor, pentru că se numește Note Lite, avem și acest pix cu funcționalitate similară ca modelele mai scumpe. Evident, este un magnet de amprente, arată foarte bine telefonul din punctul meu de vedere, însă pentru 2800 de lei, hai mă Samsung, dă un colo de treabă, puteai să pui și tu sticlă pe bune? Adică ok, am înțeles, n-ai pus pe A51, n-ai pus pe A71, n-ai pus pe celelalte modele din seria, dar măcar pe modelele alea scumpe pune și tu puțină sticlă. Rama este făcută din aluminiu, este rece, se simte foarte bine, dar este foarte alunecoasă. Dacă mă întrebați pe mine, designul acestui telefon este o combinație de Xiaomi, Galaxy Note 8, pentru că este ceva mai lunguieț display-ul, și Galaxy A71 la designul de pe față. Avem și senzor de amprentă sub ecran, care funcționează bine, să spunem. Câteodată dă rateu, câteodată nu dă rateu, dar în comparație cu cel ultrasonic sau în comparație cu ce am mai văzut până acum pe piață, e bine, acesta ar fi undeva pe la mijloc în ceea ce privește viteza cu care deblochează și recunoaște amprenta. Discutabil, mă bucur că există, ar fi fost și ciudat să nu existe, dar aș fi preferat butonul de pe Galaxy S10e. Aici este butonul
Este senzorul de amprentă și în momentul în care îl apeși se blochează, în momentul în care vrei să-l deblochezi ca un telefon obișnuit, pui amprenta și s-a deblocat. Evident, la mine nu funcționează pentru că nu am amprenta, dar Cătălin ne face o demonstrație și bam, uite cât de repede funcționează un senzor de amprentă clasic. Nu o să zic nu la evoluția tehnologică, mi se pare un avans destul de interesant în ideea în care pot să am panoul din spate găurit și să am o cameră care vede prin display și da, mie mi se pare interesant, dar nu mi se pare la fel de sigur sau la fel de rapid ca un senzor de amprentă clasic. Mai departe mergem către ecran, unde este destul de interesant, dar nu este la fel de interesant ca cel de pe Note 9, Note 10, S10 și așa mai departe. Avem un panou Super AMOLED de 6,7 inch în diagonală, ocupă undeva la 86,6% din suprafața frontală a telefonului, evident o rezoluție de 2400 pe 1080 sau mai precis Full HD+, un aspect de 20 pe 9 și de asta am spus că mi-aduce aminte de Galaxy Note 8, pentru că acela era un pic mai îngust și se simțea ceva mai diferit. De asemenea, avem o densitate de 394 de pixel per inch și este compatibil HDR. Acum hai să vă arăt ce nu-mi place la acest ecran. Dacă mă duc aici în setări, mă duc la display, screen mode, am doar vivid și natural. Nu am foto și video și în momentul în care vreau să editez o fotografie sau vreau să fac ceva legat de video, nu pot să folosesc acel profil. Bine, nu că ar avea o acuratețe extraordinar de precisă acest ecran, însă pentru poze stil Instagram, Facebook și așa mai departe, inclusiv ceva mai creativ în Snapseed sau vrei să filmezi, să tai, să montezi ceva pentru un story pe Instagram, mi se pare un ecran foarte, foarte bun și atunci trebuie să stau să-mi fac eu setările de fiecare dată și așa mai departe. Nu-mi place acest lucru și faptul că are o dimensiune destul de mare și doar 394 de pixel per inch, ai momente când undeva în interfață, dacă aplicația nu este dezvoltată foarte bine, vei vedea o muchie pufoasă, un text pufos, o iconiță care nu e la locul ei. Iar acest lucru se observă foarte, foarte bine în aplicația de notițe. Am stiloul selectat și am să scriu Samsung Note 10 Lite. 2 puncte, paranteză. Așa, bun. Ideea care este? Spre deosebire de Note 8, Note 9 sau Note 10, muchia fontului desenat sau muchia formelor și așa mai departe pare un pic pufoasă, iar acest lucru este datorat faptului că are o densitate mai mică în raport cu diagonala față de celelalte telefoane. Bine, nu că ar fi o chestie deranjantă sau un lucru rău, pentru că am observat asta la foarte multe telefoane. De la One UI 2.0 și Android 10, când au zis Samsung să își actualizeze interfața, dar și Google a spus că modelul de navigare prin sistem trebuie și el actualizat. Ei bine, uite ce a apărut aici și jos. O bară care seamănă cu... oare de unde? Cu cine seamănă chestia asta? Și dacă dau așa în sus și țin, ia fi atent, îmi apar aplicațiile recente, unde pot să le închid pe toate și, bineînțeles, pot să dau de aici din stânga, dar și din dreapta back. Iar penul acesta, ei bine, se aseamănă foarte mult ca și cu cele două găsite pe Note 9 și Note 10 și Note 8. În fine, acesta are aceleași funcții ca și cel de pe Note 9, mai puțin acele gesturi pe care eu nu am reușit să le activez, deși am stat și am căutat, chiar eram curios să văd dacă funcționează sau nu funcționează. Până acum mi se pare un telefon destul de bun, câteodată are lag, câteodată nu are lag și încerc să-mi dau seama de ce există acest comportament. Adică, pornesc o aplicație, mă duc pe Home, ați văzut cum animația a avut un pic lag? De ce am puțin lăguți prin interfață? Pentru că acesta are un procesor foarte, foarte bun. Și pentru că tot vorbeam de procesor, avem așa, Exynos 9810 pe 10 nanometri, un octa-core, 4 nuclee la 2.7, 4 nuclee la 1.7. Hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice. 336.302 puncte.
Pentru un telefon de 2800 de lei mi se pare un scor foarte slab. Slab în comparație cu ce putem găsi pe piață în ceea ce privește puterea de procesare. Hai să vedem și în Geekbench 5 cum s-a descurcat. 692 de puncte în single core și 2062 de puncte în multicore. Țin să menționez că în acest segment de preț, sau mai bine spus la această sumă de bani, poți găsi alternative foarte bune dacă te interesează doar performanța unui dispozitiv și nu ține neapărat cont de interfață, experiența de utilizare, S Pen și așa mai departe. Mai departe mergem către camere. Mai întâi camera de selfie are 32 de megapixel f2.2, filmează 2160x30 și 1080x30. Cumva scoate foarte multe detalii, dar în același timp detaliile se pierd. De exemplu, părul l-a scos foarte bine, barba nu. Și cumva tinde să supraexpună anumite zone foarte mult. În ceea ce privește efectul acesta de bokeh pe camera de selfie, ei bine, Samsung reușește să-l facă destul de bine. În schimb, muchile foarte subțiri, dar și elementele precum firele de păr sau cabluri sau mai știu eu ce, orice altceva va apărea, ei bine, acestea vor fi blurate și după cum puteți observa, muchia este destul de pufoasă și nu se deosebește la fel de bine ca atunci când ai o lentilă adevărată de aparat. Mai departe, hai să vorbim despre camerele de pe spate, care sunt 3 la număr, 12 megapixel f1.7 cu stabilizare optică, 12 megapixel f2.4, 2x optical zoom și stabilizare optică. Și în final avem și cea de-a treia cameră de 12 megapixel f2.2 și este o lentilă ultra-wide. Hai să vorbim puțin și despre gaming. Evident, am testat PUBG și s-a descurcat foarte bine, cu toate detaliile date la maximum. În schimb, trebuie să ții cont de faptul că acest telefon nu este unul de gaming, așadar nu te juca și nu-l ține la încărcat în același timp. Cu toate astea, apreciez faptul că există Mufa Jack, poți să te joci în timp ce asculti muzică prin căști. Mai avem de testat difuzorul și trebuie să intru pe YouTube. Fără să facem niște teste extraordinar de avansate pe partea de audio și așa mai departe, oricine ar putea să spună că acest telefon nu are o calitate audio pe difuzor demnă de flagship. Evident, trebuie să testăm și căștile, pentru că le avem și mi-am propus ca de acum încolo să testez și căștile care vin în pachet. Sincer să fiu, sunt niște căști decente. Sunt perfecte pentru apeluri și pentru a-l folosi pentru funcția de hands-free. În schimb, nu sunt niște căști pentru audiofil și nu sunt niște căști pentru cei care apreciază muzica și vor ceva mai mult de la o pereche de căști. Trag linie și spun că Note 10 Lite este un telefon interesant, dar nu înțeleg neapărat rostul, pentru că aș fi vrut să am sticla aceea pe spate, aș fi vrut să am un sertar care să nu fie hibrid. Apreciez faptul că mi-au lăsat Mufa Jack. Dacă acest telefon va scădea în preț între 2000 și 2500 de lei, ei bine, atunci mi se pare o ofertă foarte, foarte tentantă. Mai ales pentru acest pen, pe care eu îl iubesc, doar că n-am avut ocazia niciodată să-mi achiziționez un Note. Cine știe, poate o să fac asta. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să vă dați cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos și ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare cu Galaxy 10 Lite și data viitoare, hai să vă arăt cu ce vă întâlniți, cu ce m-am întâlnit, iar acest laptop va trebui testat pentru că este laptopul meu preferat all the time. Este Asus Zephyrus. Ciao.